Diaspora Republicii Moldova către anul 2016 este una absolut matură, una conștientă, știe bine ce vrea, atât de la guvernarea de la Chișinău, cât și ca perspectivă pentru țara de origine. În acest an, zilele diasporei vor demara cu Congresul Diasporei, care va avea loc pe 19-20 august, și avem foarte mulți delegați din toată lumea care vor veni la acest congres. Avem o agendă foarte plină, la care avem și confirmări de nivel înalt, deci este cu participarea și implicarea directă a primului ministru, dar foarte important că în cadrul acestui congres, de fapt, diaspora are o platformă deschisă de comunicare cu factorii de decizie de la Chișinău. Ca urmare a congresului, în cadrul zilelor diasporei, care sunt organizate în sfârșit de august, avem și evenimentul Diaspora Business Forum, unde sunt așteptați oameni de afaceri, de demnitari înalți din Republica Moldova, dar în special potențial investitori sau oameni care sunt atrași de Republica Moldova din perspectivă economică. Deci toate agențiile, toți posibili investitori, inclusiv vom avea acolo prezent zonele economice libere din Republica Moldova, ADR-urile din Republica Moldova. Evident, se face în strânsă colaborare cu Ministerul Economiei, cu MIEP, cu Camerele de Comerț. Deci absolut toți cei care pot fi interesați de investiții în Republica Moldova, la forum Diaspora Business Forum vor găsi neapărat un partener de dialog. Urmează 20-28 august, avem zilele dorului în Republica Moldova, când 100 de copii din mai multe țări ale lumii vor participa la tabăra de vară care se organizează pentru ei, ca să cunoască mai bine obiceiurile, tradițiile și tot ce leagă pe ei de baștina, de fapt, părinților lor, dacă nu au fost chiar născuți și ei în Republica Moldova. Și, bineînțeles, pe 27 august, de Ziua Independenței, ei vor fi în Piața Marei Adunări Naționale să se bucure de acești 25 de ani de independență împreună cu noi, Biroul Relației pentru Diaspora.